Horoscop zilnic. Horoscopul zilei Berbec. Dacă simțiți că sănătatea vă pune probleme, nu vă grăbiți să vă îndopați cu pastile după ureche. Decizia cea mai înțeleaptă ar fi să consultați un medic care să vă spună exact despre ce este vorba și să vă indice tratamentul corect. Poate că e vorba doar de o supraîncărcare fizică, o oboseală cronică, ale cărei simptome pot fi ușor combătute fără pastile cu oarecare schimbări în regimul de viață și de muncă. Sau poate manifestările acestea sunt cauzate de o supraîncărcare emoțională, caz în care ar fi bine să găsiți pe cineva care să vă asculte și să vă ofere eventual și o îndrumare. Nu vă implicați în competiții serioase, fiindcă nu știți deloc să pierdeți și vă veți strica cu siguranță buna dispoziție. Limitați-vă doar la distracție pură, care să vă anime și să vă ridice moralul cât mai sus posibil. Horoscopul zilei Taur. Sarcinile casnice vă vor ocupa o mare parte din timp astăzi, chiar dacă unele dintre ele nu vă fac prea mare plăcere. Eforturile voastre vor fi apreciate de partenerii de relație, ceea ce vă va afecta benefic asupra cuplului. În viața profesională este posibil să aveți parte de o serie de întâlniri de bun augur care să vă netezească drumul către succes în zilele următoare. Este o zi perfectă pentru a vă petrece cu cei dragi. Dacă sunteți implicați deja într-o relație stabilă, puteți face ceva frumos pentru partener pentru a-i demonstra o dată în plus dragostea. Așa cum vouă vă plac dovezile de dragoste, tot astfel și partenerul va aprecia gestul. Horoscopul zilei Gemeni. Comunicarea este problematică pentru voi astăzi. Pare că fiecare din interlocutorii voștri are o opinie mai puternică decât a voastră și nu prea reușiți să vă impuneți punctul de vedere pentru persoane ca voi, care aveți o predilecție pentru a vorbi și a vă detalia opiniile. Este destul de frustrant. Faptul că sunteți extrem de tensionați și nervoși nu vă ajută cu nimic, chiar dacă dețineți foarte bune abilități de comunicare. Mai ales în relațiile cu familia, această stare de spirit poate face mai mult rău decât bine. Aveți grijă că sub imperiul acestor sentimente negative să nu vă aventurați în întreprinderi financiare care să vă destabilizeze. Horoscopul zilei Rac. Ar fi bine ca astăzi să mai lăsați lucrurile să evolueze de la sine, mai ales în cazul celor în care vedeți că nu prea aveți multe de spus. De ce să vă consumați energiile pe lucruri asupra cărora nu veți avea control? Mai bine vă concentrați asupra celor în care puteți juca un rol important. Acțiunile ale căror mers îl puteți influența cu intervenția voastră. Lăsați-vă consiliați dacă aveți nelămuriri pentru ca lucrurile să se finalizeze exact așa cum vă așteptați. Implicați-vă în acțiuni de caritate, vă vor face să vă simțiți bine cu voi înșivă. Resimțiți din plin un dezechilibru din punct de vedere psihic și nu puteți să vă dați seama care este cauza. Meditați, găsiți-o și înlăturați-o. Dacă este posibil, căci aveți mult de lucru la birou și nu vreți să rămâneți în urmă sau să dați socoteală șefilor pentru întârzieri. Horoscopul zilei Leu. Chiar dacă vă dați toată silința ca lucrurile să meargă în direcția în care vă doriți, este foarte posibil să apară o serie de elemente care să vă provoace îngrijorări legate de deciziile pe care tocmai le-ați luat. Poate ar fi bine să reflectați înainte de a decide, să luați hotărârile în totală cunoștință de cauză, beneficiind chiar de consiliere dacă este nevoie, și după ce ați terminat, să vă concentrați liniștiți asupra celorlalte probleme care și așteaptă soluțiile. Altfel, vă veți simți la un moment dat copleșiți de multitudine chestiunilor care vă ocupă gândurile. Veți fi asaltați de o groază de informații, impresii și idei. V-ar prinde bine un răgaz ca să vă puneți ordine în gânduri. Nu vă încăpățânați să rețineți sau să rezolvați totul deodată. Învățați să prioritizați. Horoscopul zilei Fecioară. Chestiunile materiale par a fi nota dominantă a zilei de astăzi, iar preocuparea pentru partea financiară a vieții voastre va tinde să vă ocupe o mare parte din zi. Dacă vă gândiți la o retrospectivă a cheltuielilor care să vă ajute să vă organizați mai bine, atunci este perfect în ordine. Dacă însă vă gândiți cum să mai faceți niște cheltuieli, s-ar putea să nu fie cea mai bună idee. Mai ales dacă intenționați să faceți achiziții costisitoare și nu chiar strict necesare. Țineți cont în acest sens de opinia celor de lângă voi care vă pot oferi sfaturi demne de urmat. Din păcate, vă este foarte greu să vă dezbarați de vechile obiceiuri și să încercați ceva nou. Totuși, astăzi poate deveni aproape imperativ să găsiți o modalitate de a schimba ceva în viața voastră, chiar și ceva minor, cum ar fi stilul de a vă îmbrăca sau o tonsoare mai specială. Ar fi un început.
Horoscopul zilei Balanță. Nu veți avea prea multe de comentat în chestiunile care vor surveni în viața voastră din această zi. Nu pentru că nu ați avea nimic de spus, ci pentru că succesiunea va fi atât de rapidă încât când vă pregătiți să spuneți ceva pe un subiect, altceva apare și vă lasă cu replica nespusă. Până în seară vă veți găsi destul de frustrați, iar enervarea care vă încearcă ar putea să strice și atmosfera familială dacă nu veți ști să manevrați lucrurile în așa fel încât să nu ieșiți din normalitate. Impulsivitatea care vă caracterizează parcă devine mult mai vizibilă în această zi. Și este posibil să distrugeți o parte din munca pentru care v-ați străduit atât de mult în ultimul timp. Horoscopul zilei, Scorpion. Este o zi în care riscul de a avea conflicte în familie este foarte mare. Aceste conflicte pot să apară independent de voi, fără să vă implice direct. De aceea trebuie să fiți foarte atenți și să nu puneți gaz pe foc. Chiar dacă diplomația nu este întotdeauna punctul vostru forte, ar fi bine ca astăzi să faceți un efort și să o folosiți din plin, să fiți voi un factor de stabilitate și nu unul perturbator. Locul de muncă este înțesat de persoane care nu vă vor neapărat binele. Încercați să nu fiți nepoliticoși, dar să combateți ferm orice tentativă de sabotaj. Mai adăugați la toate acestea apariția celei mai agăsante persoane pe care o cunoașteți și veți înțelege de ce trebuie să vă gândiți neapărat la un refugiu plăcut la finele zilei. Horoscopul zilei, Săgetător. Trebuie neapărat să fiți serioși în legătură cu chestiuni serioase care vi se supun atenției. Dacă veți trata cu frivolitate problemele de acest gen, celelalte părți implicate se vor simți jignite, iar deteriorarea relațiilor în aceste direcții va fi iminentă. Adaptați-vă atitudinea și modul de a acționa fiecare situație în parte cu obiectivitate. Chiar dacă vă încearcă sentimente nu tocmai plăcute față de interlocutori, ar fi bine ca tot timpul să fiți ponderați în exprimare pentru a nu vă face gratuit probleme în perioada următoare. Lăsați sarcasmul la o parte atunci când vi se cere expres ajutorul în anumite chestiuni. Este o mare greșeală să adoptați această atitudine, mai ales în privința celor apropiați. Impuneți-vă răbdare să puteți asculta și conversa așa cum trebuie. Încercați să fiți mai puțin intimidanți, ca de obicei, pentru ca interlocutorul să poată spune ce are pe suflet. Horoscopul zilei, Capricorn. Astăzi ar fi bine să vă aplicați mai mult către activități creative, care să vă îmbine plăcutul cu utilul. Pe cât posibil mergeți spre acele proiecte care vă fac plăcere, care vă stimulează imaginația și spiritul întreprinzător, pentru că este o zi favorabilă acestei tendințe. Starea sufletească plină de melancolie în care vă aflați astăzi s-ar putea să nu impresioneze prea mult pe ceilalți. Mai ales în plan profesional, nu insistați prea mult ca lucrurile să se facă în tocmai așa cum doriți, fiindcă nu o să vă iasă. Ba dimpotrivă, veți stârni resentimente celorlalți. În a doua parte a zilei ar fi bine să vă retrageți și să vă odihniți, pentru că există semne care arată posibilități sporite de acutizarea unor afecțiuni, sub imperiul oboselii și a unei nu prea atente îngrijiri a propriei persoane. Horoscopul zilei, Vărsător. Nu va fi o zi ușoară pentru voi, mai ales din punctul de vedere al vieții profesionale. Există un potențial crescut de situații controversate, atât cu șefii cât și cu colegii de muncă. Veți avea numeroși contestatari ai muncii și ai modului în care acționați, ceea ce vă surprinde în mare măsură, mai ales dacă nu ați primit în perioada anterioară semnale în acest sens. Dezamăgirea nu trebuie să vă dezarmeze. Analizați obiectiv situația și răspundeți fiecare acuzații care vi se aduce la modul obiectiv și argumentat. Este drept însă că s-ar putea ca unele relații să nu mai fie deloc ce au fost odată. S-ar putea să aveți o discuție în contradictoriu cu membrul familiei, o discuție aprinsă despre dorința acestei persoane de a fi mai liberă și nu vă va pica deloc bine când vă veți da seama că vrea să se elibereze de voi. Horoscopul zilei, Pești. Veți primi multe sfaturi din toate părțile, astfel că la un moment dat s-ar putea să fiți puțin confuzi în ceea ce privește adevărata fața lucrurilor. Nu vă lăsați păcăliți. Este foarte posibil să existe persoane care tocmai asta urmăresc, să vă deruteze. Mai ales nu luați decizii în plan financiar sau oficial sub influența celorlalți. Urmăriți-vă ca de obicei instinctul și veți avea numai de câștigat. În conflictele care s-ar putea să apară pe parcursul zilei de astăzi, fie în familie, fie în viața profesională, voi ar trebui să fiți neutri. Nu este bine să fiți prinși în vârtejul unor astfel de desfășurări, mai ales dacă nu vă implică direct. Modul în care vă veți exprima astăzi va fi determinat pentru maniera în care vor decurge relațiile de muncă pe parcursul întregii zile. Cu cât veți fi mai clari, cu atât rezultatele muncii pe care o veți depune vor fi mai satisfăcătoare.